Păi cum așa, doamna contabil? Cum așa? Eu tot ce cheltui, toate bonulețele, facturile, tot, le pun acolo la mine pe cheltuială. Păi la mine pe FEA, unde? Da? Păi și cum așa? Cine v-a învățat pe dumneavoastră asta? Aveți studii de contabilitate? Știți dumneavoastră că toate acele cheltuieli reprezintă cheltuieli necesare realizării obiectului de activitate și pot fi încadrate ca și cheltuieli deductibile să se scadă? Dumneata știi că prin introducerea în contabilitate a acelor cheltuieli nejustificate, de fapt micșorezi baza de impozitare, adică mai pe românește plătești mai puțin impozit la stat, îi păcălești pe ea, că vii cu cheltuieli nereale. Știi asta? Dacă nu știi dumneata, exact, eu personal am gândit un curs adresat celor care au contabilitate în partidă simplă, adică celor micuți, PFA, II, AF, toți. Cei micuți, gata, ne-am hotărât, vă ajutăm. Curs practic, bine, avem legislație și practică. Vă arătăm efectiv cum să vă descurcați, va fi cu pixul pe formulare și în programul de contabilitate Saga. Vă așteptăm la curs. Mult noroc!